În spatele fiecărui om de succes se află o traumă mare, care îl motivează. Care îl motivează de cele mai multe ori. Consider că trauma are capacitatea ori să te îngroape, ori să te motiveze, ori să te convingă că lucrul respectiv este adevărat, ori să te îndârjească să demonstrezi că lucrul respectiv nu este adevărat. Dacă persoana din fața ta te-a înjurat, da? Sau dacă ți-a vorbit urât sau dacă așa mai departe, să ai un moment de o secundă în care să iei decizia. Ăsta m-a înjurat pentru că for real e ceva ce nu văd eu, sau omul e nervos pentru că nevastă sau pentru că acasă, pentru că așa. Mă costă ceva să nu-i întorc cu aceeași monedă? Dragii noștri prieteni, bine v-am găsit alături de Radu Constantin, care și-a însușit mai multe atribute spre a ajunge să ne ajute și pe noi să gândim diferit. Radu este un exemplu pentru mulți tineri din România care vor să-și dezvolte mai multe lucruri interioare pe care să le pună în slujba cosmosului, în slujba divinității, în slujba altora, și și-a pregătit un fel de a fi diferit, a munci diferit, a mânca diferit, a avea un mindset interior diferit prin faptul că a încercat destul de multe experiențe pe care să se șlefuiască singur, încât să ne ajute și pe noi, pe cei care avem nevoie în a noastră sinceritate de ajutor, să ne pună cât poate el pe un drum mai benefic decât a fost ieri, astăzi. Radu, îți mulțumesc foarte mult pentru ceea ce ne oferi pe canalul tău de YouTube și pe Instagram și pe unde mai ești public. Am văzut că ai oameni lângă tine care îți susțin energia, susțin vocația, susțin riscul de a ajunge să determine așa mult timp din tine, și mie îmi place foarte mult că tu vii cu o energie proaspătă pentru oamenii care sunt interesați de dezvoltare personală și spirituală mai nou, că am văzut că mergi în direcția asta, că a vorbi dinăuntru ce se întâmplă după ce murim, ce se întâmplă cu noi în timpul vieții și care e biologia noastră interioară. Așa că eu vreau să te felicit pentru ceea ce faci, că îmi place foarte mult cum abordezi situația și mergi dintr-o sinceritate pe care nu toată lumea reușește să o aibă. Vreau să-ți propun această emisiune pentru că Radu încă nu știe subiectul pe care o să-l propun acum. O să te întreb și o să te provoc de asemenea pentru oamenii care văd acest material: ce ofrande, ce sacrificii și ce rugăciuni ai făcut ca să ajungi unde ești? Ok. Ce sacrificii, ce ofrande și ce sacrificii și ce rugăciuni? Într-adevăr. Sacrificiile pe care le-am făcut au fost acelea de a nu-mi trata rănile și traumele din copilărie. Consider că fiecare dintre noi venim cu un pachet de răni, traume de la părinți, de la societate, de la școală, de la profesori, de la prietenii noștri din copilărie și așa mai departe. Și nu le-ai tratat? Nu le-am tratat. Ăsta cred că a fost sacrificiul pentru a reuși să am drive-ul de a începe să fac ceva consistent cu viața mea. Consider că în spatele fiecărui om de succes se află o traumă mare, care îl motivează. Care îl motivează de cele mai multe ori. Consider că trauma are capacitatea ori să te îngroape, ori să te motiveze, ori să te convingă că lucrul respectiv este adevărat, ori să te îndârjească să demonstrezi că lucrul respectiv nu este adevărat. Pentru mine a funcționat, Doamne ajută, varianta numărul 2, m-a îndrăjit să demonstrez că lucrul respectiv nu e adevărat, că eu pot să fac ceva, că sunt capabil, că să demonstrez. Energia care tu ai dat-o acelei traume și n-ai stat să o tratezi ca pe ceva negativ. Exact. Eram, cred că, dintr-o înțelepciune nativă, pentru că la vârsta de 7, 8, 9, 10 ani nu poți gândi rațional, să zici, ok, mama a țipat la mine acum și mi-a spus că nu sunt în stare să iau premiul întâi, nicio problemă, eu înțeleg că mama are frustrări. Nu exista la Vaslui așa ceva, de exemplu, nu învinovățesc, Doamne ferește, nici pe mama, pentru că și ea la rândul ei a fost crescută la fel, fără educație, fără bla bla. Și crescând cumva într-un mediu toxic, am reușit să iau din toxicitatea asta și să o transform în ceva benefic, da. Deci cred că ăsta a fost sacrificiu. Un sacrificiu de altfel de multe ori dureros din punct de vedere emoțional. De rutină ai ceva sacrificii, adică nu știu, îți pierzi timpul pe la bere sau pe la bârfe sau pe la
astea, lucrurile sociale mult timp și uiți de energia ta creatoare? Pot să-ți spun că mi-am dezvoltat o regulă sau o disciplină. Am avut perioade în care m-am supra-solicitat excesiv. Adică nu vedeam pur și simplu altceva decât să lucrez. Norocul meu a fost că făceam de cele mai multe ori lucrul ăsta din plăcere, adică lucram din plăcere și făceam chestii din plăcere și multe în același timp, și agenția de marketing pe care o am, făceam și zona asta artistică, făceam și aia, eu voiam să le fac pe toate, din dorința aia de a demonstra din trecut că eu sunt capabil să fac, să am mașina aia pe care o vreau, să am casa pe care o vreau și așa mai departe. Astăzi rutina mea este împărțită în cicluri, adică îmi doresc să am un ciclu de 3 luni sau de 4 luni în care mă trezesc dimineața la 5 și îmi dedic mare parte a timpului să studiez, să construiesc, să lucrez la un proiect. După ce se vor termina cele 4 luni, probabil 2 luni o voi lăsa mai moale, dar voi propune asta eu către mine din start. Voi ști, încep cele 2 luni în care eu o las mai moale. Perfect. Și 2 luni setezi. Și da, îmi setez. Pur și simplu trebuie să fie un setup ca să nu ajungi la frustrare și la nervi și la iar n-am reușit să mă trezesc, iar n-am reușit să fac, iar n-am nu știu ce. Te faci pe termen limitat. Da. Okay. Pentru că nu poți să o duci, te erodează foarte mult în momentul în care o duci o perioadă foarte lungă de timp. Consumare de energie. Te consumă foarte mult. Ajungi la vestitul burnout. Indiscutabil ajungi la burnout, clar. Și asta este un sacrificiu pe care tu ți l-ai autoimpus, limitativ, ca să ajungi să-ți realizezi proiectele tale interioare, creația, drumul spre creativitate. Exact. Ofrande, rugăciuni, alte sacrificii pe care tu le-ai făcut din experiența pe care tu ai adunat-o? Ofrande și rugăciuni și sacrificii. Alte sacrificii consider că nu am simțit neapărat ideea de sacrificiu pentru că am descoperit, Doamne ajută, de la început cam direcția în care vreau să mă duc. Că am mai deviat eu, că am mai făcut 2 ani la facultatea de construcții, că am mai făcut eu nu știu ce proiect care nu mi s-a potrivit și am dat fail cu el, cu toate că știam că nu e bine să-l fac. Și ai avut și pierderi. Cu siguranță, clar. Ai riscat. Clar, da. Drumul n-a fost așa, Alex. Clar, nu. Înainte, în vremuri străvechi, după cum se știe, mai marii lumii făceau diferite ofrande la zei, se spunea, da? Și știm că primeau niște beneficii, niște privilegii și acei oameni care făceau acele ofrande, cum putem să vedem azi și în lumea orientală, în care oamenii încă merg la un templu sau la o moschee, la o biserică și depun flori, depun legume, depun fructe sau depun o stare bună. Da. Ei bine, tu cum ai transpune această ofrandă în lumea ta interioară și cum o trăiești pentru ceilalți? Ofranda mea este aceea de a fi bun cu oamenii din jurul meu. Mereu am avut credința că a fi o persoană credincioasă în zona de divinitate implică niște lucruri foarte de bază. Responsabilitatea? Da, și responsabilitatea de a fi bun cu oamenii din jurul tău. Care este definiția lui a fi bun cu oamenii din jurul tău? Aici mă duc și mai la bază, mă duc și mai jos. A fi bun cu oamenii din jurul tău înseamnă dacă persoana din fața ta te-a înjurat, da? Sau dacă ți-a vorbit urât sau dacă așa mai departe, să ai un moment de o secundă în care să iei decizia. Ăsta m-a înjurat pentru că for real e ceva ce nu văd eu, sau omul e nervos pentru că nevastă sau pentru că acasă, pentru că așa. Mă costă ceva să nu-i întorc cu aceeași monedă? Bă, nu mă costă nimic, frate, nu mă costă nimic să-i zic, bro, e ok, treci, e ok, nu-i problemă, treci tu primul. Lasă că e timp. Mă costă ceva? Nu mă costă nimic. Perfect. Du-te, frate. Adică bunătatea de bază pe care consider că oamenii ar trebui să o aibă și pe care eu încerc să mi-o însușesc în fiecare zi, dar la lucruri foarte rudimentare, foarte de bază. Bun. În lumea ta intimă, pentru că poate nu toată lumea știe trăirea ta interioară legată de ceea ce îți dorești să faci ca muncă creatoare, ce rugăciune faci în plan fizic? Nu în plan spiritual, pentru că n-aș vrea să intru în partea ta intimă. Poți să intri, nu e problemă. Cum te duci tu către a te ruga pe tine și a ruga divinitatea să construiască ceva prin făptura care Radu Constantin o deține temporar?
Eu am o vorbă pe care o zic la finalul fiecarei zile, spun așa: Doamne, știu că tot ce mi se întâmplă și ce urmează să mi se întâmple este pentru evoluția mea și știu că orice rău aparent este un bine camuflat. Chiar dacă mie mi se pare că este o tragedie și că am ajuns, Doamne, că de ce mi-ai dat să pierd toți banii? Că eu am muncit pentru ei, că m-am zbătut, că așa. Cu siguranță este o parte divină în ceea ce mi se întâmplă pe care eu poate în momentul respectiv nu reușesc să o văd. Spun asta pentru că mi s-au întâmplat multe momente în viața mea în care pur și simplu să-mi dau cu pumnii în cap că ceva n-a mers sau că s-a întâmplat prost și peste o perioadă de timp să zic: bă, ce bine că s-a întâmplat așa. Doamne, ce noroc, am înțeles de fapt ce ai făcut, ce ai lucrat tu acolo. De ce nu mi-ai spus-o în față? Da. De ce nu mi-a spus-o în față? Că probabil încă nu am înțelepciunea să o înțeleg direct în față, știi? Și trebuie să mă ajute prin alte modalități. Și în momentul în care eu nu înțeleg, de exemplu, te duci și investești, dau un exemplu din ce mi s-a întâmplat. Am investit într-o afacere, într-un business care știam că nu o să funcționeze și că nu este pe direcția sufletului meu. Știam, am simțit. Am simțit și asocierea cu persoana cu care m-am asociat că nu este una potrivită. Iarăși nici aici n-am vrut să văd, știi? Dumnezeu mi-a zis: bro, nu asculți? Nu e nimic, hai, du-te mai încolo. Și am băgat și la un moment dat mi-a tăiat el craca, pentru că nu putea să mă las. Eu zic: Doamne, nu mă lăsa să mă duc, oprește-mă tu, dacă eu nu mai văd. Iubire. Da, dacă eu nu mai văd, oprește-mă tu chiar cu prețul unui lucru rău interpretat din partea mea. Și evident că mi-a tăiat craca, logic, la un moment dat mi-a tăiat craca, evident că eu am fost supărat, că am zis că de ce s-a întâmplat asta? Și într-un moment de introspecție care a durat nici mai mult, nici mai puțin decât 3 secunde, mi-am pus întrebarea: bro, dar tu ți-aduci aminte ce ai simțit la început? Și zic: da, mi-aduc aminte. Păi și atunci de ce te miră ce se întâmplă în momentul ăsta? Prin introspecție ai ajuns să deduci înăuntrul tău faptul că a fost un moment care ți-a arătat realitatea pe care tu ai ocolit-o. Exact. Și ulterior ți-a revenit acel gând că tu l-ai avut real în tine și l-ai scos. Exact. Dar aici trebuie să menționez a nu se face confuzia cu lașitatea, cu frica, adică în momentul în care vrei să faci ceva, să nu confunzi sentimentul interior de a nu face, că nu e safe, cu frica de a nu face. E o chestie, din punctul meu de vedere, foarte fină, foarte subtilă și fină, da. Și practic rugăciunea ta de a acționa către ceea ce încă poate nu ești decis. Să spunem că apare o idee, un proiect care te entuziasmează, totuși poate nu ai resursele, poate nu ai contactele, poate nu ai banii necesari să începi ceva, da? Că cu toții ne aflăm în situații din astea. Care este munca ta interioară ca să ajungi să deții puterea, să controlezi lumea materială din jurul tău, încât să deții energia și forța să faci acel lucru? Povesteam și un pic mai devreme că eu consider că tu faci jumate și Dumnezeu vine și face cealaltă jumătate, adică e un 50-50%. Deci trebuie să începi. Da, trebuie să îți pui efectiv foaia în față cu un pix în mână și să zici care sunt lucrurile care chiar în situația în care mă aflu, fără bani, fără partener, fără așa, totuși depind de mine. Care sunt lucrurile pe care eu astăzi aș putea să le fac să mă mut cu 0,1 mai în față? Eu acum sunt capabil. Da, ce pot să fac astăzi? Păi vreau să deschid o cârciumă. Ce pot eu să fac? Că n-am nici bani, n-am nimic. Cred că aș putea să mă interesez ce înseamnă o cârciumă. Cred că aș da cu 0,1 în față, măcar aș ști ce înseamnă un restaurant. Care sunt compartimentele, chiar dacă nu l-am. Și în momentul în care tu te tot duci, vine și Dumnezeu și îți mai dă încă 0,1. Tu mâine faci 0,2, îți mai dă încă 0,2 și așa mai departe. Și la un moment dat, inevitabil, norocul va veni cu siguranță peste tine. Era un nene, îl chema Aristotel, care era discipolul lui Plato și zicea că începutul este deja jumătate din toată călătoria. Da. Începutul făcut. Păi eu zic că e mai greu să te pui în starea de a face decât să faci. E mai greu să te clintești pe tine, să zici gata, mă fac. Mulți oameni se duc la biserică, se duc în diferite temple sau locuri spirituale crezând că acolo o să primească energia pe care ei după aia să o transpună în viața lor socială și de rutină. Cum vezi asta? Eu mă duc la biserică, am o biserică aici lângă București, la Țigănești, Mănăstirea Țigănești. Mă duc în timpul săptămânii pentru că vreau să nu fie nimeni și îți spun și de ce mă duc acolo.
Mă duc acolo pentru că este o liniște în care îmi țiuie urechile și pe care eu nu prea o găsesc în București, da? E foarte liniște și ideea de divinitate peste tot mă bagă în starea de divinitate și în acel moment am un dialog, nu știu cu cine, poate cu supraconștientul meu, poate cu conștientul, poate cu mine, habar n-am, nu contează, important e că acel dialog este bun și benefic de fiecare dată. Și orică am o dilemă, orică așa, mă duc cu aceeași introspecție și mă întreb pe mine. Ia zi, Radu, ce s-a întâmplat? Este ca și cum eu aș vorbi cu mine. Paranoidal un pic, dar este ca și cum aș vorbi cu mine. Ia zi, Radu, ce s-a întâmplat? Păi ce să se întâmple? Uite că am fost acolo și am încercat să vorbesc cu persoana X și nu a funcționat. Păi de ce crezi că n-a funcționat? Și pur și simplu eu am acest schimb de replici cu mine, cu divinitatea, I don't know, în acel moment în care eu nu am cum să plec de acolo fără răspuns. Este imposibil. Niciodată nu mi s-a întâmplat să plec fără răspuns. Și întrebi, funcționezi prin dialog cu tine însuți și începi să deduci din răspunsurile primite care ți este ție pertinent să te apuci de treabă. Exact. Încerc să mă calibrez printr-o abandonare mentală a problemelor, știi? Ok, hai, asta e situația, pot să schimb ceva în momentul ăsta? Băi, nu am ce să schimb, asta e situația, asta e prezentul, da, perfect. Hai să lucrăm cu ce avem, că degeaba îți trebuie ție ciocan dacă tu ai doar daltă. Ai doar o daltă, asta e, n-ai ciocan, nu știu, fă ceva cu dalta asta, știi? Așa acționez și eu. Ok, asta e situația prezentă. Hai să mergem pe fir și să facem un reverse engineering și să vedem ce putem să facem, că doar nu o să mori acum. Ce o să faci? O să mori? Nu o să mori, nu? O să-i dai înainte. Hai să găsim niște soluții. Și atunci rugăciunea aceasta ar putea să fie interpretată acum de către mine ca fiind de fapt o legătură cu partea ta mai înaltă, care e legată de divinitate, de creație, și atunci tu prin ea mijlocești niște răspunsuri pe care ulterior le transformă în partea materială, în acțiune. Exact. Adică nu m-am dus niciodată să zic, dă-mi, Doamne, și mie 100 de lei. Dar l-ai întrebat pe Dumnezeu, poate, dacă îmi permiți, ce poți să-i dai tu lui? Pot să zic ce cred că îi dau lui. Okay. Cred că ideea de a-i face pe ceilalți fericiți, cum povesteam și un pic mai devreme, consider că este cadoul suprem pe care îl poți face lui Dumnezeu. Cum măsori lucrul acesta? Îi vezi pe oameni când sunt fericiți, indiferent care este menirea și jobul pe care tu l-ai zi de zi. La fel, întorcându-ne la baze, la lucruri mici. Vine un coleg și te roagă să-l ajuți cu X lucru. Ajută-l dacă nu înseamnă mare lucru pentru tine. Și de unde știi că fericirea de fapt este pentru ei legătura cu Dumnezeu? Pentru că cei mai mulți dintre ei pe care noi îi cunoaștem, cel mai mari învățături le au din suferințe. Corect. Mi s-a întâmplat odată o fază amuzantă, făceam un challenge pe stradă pentru YouTube și ne-am dus la un cerșetor și i-am dat 100 de lei, 1.000.000 pe vremea aia, și după ce i-am dat 100 de lei și am plecat, tipul care încă filma, eu eram cu fața și tipul încă filma, eu am văzut pe filmare, el s-a întors și a făcut așa, Doamne, mulțumesc. Și zic, deci tu ai crezut că practic Dumnezeu prin mine a venit și ți-a dat 100 de lei. Deci eu, făcându-te fericit, tu te-ai întors către divinitate, crezând că Dumnezeu există și s-a manifestat. Deci înseamnă că eu l-am manifestat pe Dumnezeu pentru tine. Deci te-am făcut să crezi că Dumnezeu există și legătura ta cu Dumnezeu a fost mult mai apropiată. Și în același fel conduci înțelegerea asta pe care tu ai avut-o către oamenii pe care tu îi faci să fie fericiți. Da. Adică cred că prin fericire te apropii mai mult de ideea că divinitatea, Dumnezeu, cum vrei tu să-i zici, există. Și atunci când merg un pic în partea religioasă, când Iisus a renăscut după cele 3 zile și le-a spus oameni, bucurați-vă, care crezi că au fost, din experiența pe care tu ai, atributele acestui bucurați-vă? Același sens în care oamenii mă întreabă, Radu, care e scopul vieții? Care crezi tu că e scopul vieții? Și eu le zic, eu cred că e viața însăși. Nu există neapărat un scop concret, suntem aici ca să X. Cred că e viața și experimentarea însăși, a te bucura de viața care e în momentul ăsta. Și cu bune și cu rele, pentru că consider că în egală măsură ideea de Dumnezeu înseamnă și bine și rău. Nu cred că este separat
binele Dumnezeu și rău aici. Consider că prin contrast, ca să poți ajunge la fericire și să poți să ai parte de ambele trăiri, e și asta și asta. Ca prin contrast tu să poți să simți ideea de divinitate. Ai putea să dai așa un fel de, dacă pot numi și îmi permiți, un fel de exercițiu pentru cei care văd acest material, la cum ar putea ei să ajungă, să aibă această înțelegere că uneori se manifestă divinitatea prin ei, cum ar putea să acționeze, ce ar trebui să facă? Ce ar trebui să facă? Ar trebui să fie recunoscători. Și când spun că ar trebui să fie recunoscători, dau ceva concret, pentru că ideea asta de recunoștință este un trend occidental care a venit, hei, să fim recunoscători, când ne trezim dimineața, că e ce zi minunată, dar tu probabil ai facturi și toate cele și așa. Pentru tine viața nu e atât de minunată. Eu am un exercițiu pe care îl dau oamenilor, le zic așa, deschide YouTube-ul, că ai telefonul la îndemână, și caută un video din Africa. Caută un video din Africa cu copii din aia foarte subnutriți, cu oameni care sapă după apă și beau apă cu nămol și așa mai departe. Și du-te până în bucătărie și dă drumul la ghiuvetă și vezi ce apă curge la tine. Și vezi că curge apă normală. Deja, startul tău pe planeta Pământ e altul. Tu deja ai puncte în plus. Deja ai plecat de pe un alt nivel. Pe aceeași planetă. Suntem pe aceeași planetă. Că ei sunt cu mult mai în partea cealaltă, da. Dar noi cu toții suntem, tu aici ai apă și căldură și tot ce trebuie încălțări și toate cele și pe ei acolo îi mănâncă vulturii, știi? Și atunci am putea să ne întrebăm, dragii noștri prieteni, asta, de ce am primit noi în plus, oare, lucrurile pe care alții nu știm din ce motive încă nu le-au primit, astfel că Radu ne-a mai înzestrat cu puțină lumină din interiorul lui. Îți mulțumesc foarte mult pentru timpul tău și ceea ce tu ai început să aduci dinăuntru. Așa că mult succes în tot ceea ce faci, în gândește diferit, în a fi diferit, în a trăi diferit, în a avea un mindset diferit ca să reușim să fim și utili altora și să ne facă și nouă plăcere. Îți mulțumesc foarte mult pentru ceea ce faci.